afectată, care ar fi alea. Dar cred că lumea se înconjoară cu prea multe obiecte și lucruri materiale de care efectiv n-au nevoie și pe care dau foarte, foarte mulți bani. Nu știu, casele alea absolut imense în care stau trei oameni, de exemplu, mi se pare absolut aberant să ai o casă care are mii de metri pătrați și zeci de camere și numai familia pe care o ai să fie formată din 3 sau 4 persoane. Mi se pare că nu e ok și că e inutil și că cheltui niște bani pe care ai putea să-i folosești altfel, călătorind, de exemplu. Mi se pare că sunt foarte multe femei, de exemplu, care își cumpără exagerat și inutil de multe genți și exagerat și inutil de multe de mulți pantofi. E o fată prin Singapore, nu știu unde, care are o colecție de vreo 100 de genți Hermes. Se pare inutil, se pare aberant și mi se pare că sunt niște bani cheltuiți absolut degeaba. Dacă ai fi în locul Gioricăi Dăncilă, ce măsură ai luat pentru orice domn? Acum la mine e greu să spun, pentru că eu am în familie un membru care a fost în locul doamnei Dăncilă și nu oricum, ci atunci când realmente era nevoie. Și el atunci a făcut, slavă Domnului, multe lucruri extraordinare. Cred că sunt atât de multe lucruri de făcut, încât să prioritizezi e foarte greu. Care ar fi bugetul minim, lunar, care ai putea să te desfăți? Eu sau familia mea, că știi, contează. Da, tu cu familia. Că, practic, trebuie să luăm în calcul și întreținerea copilului. Eu am făcut un calcul. Ce bani am eu nevoie pe lună ca să plătesc facturile? Vorbind, grădiniță, întreținere, curent, cablu, telefon, mâncare, benzină. Noi fiind trei persoane, mai aveți noi un animal. Noi fiind trei persoane și un animal și un cățeluș, da? Bun. Am un apartament de trei camere, dar foarte mare, cu grădină, am o mașină foarte bună, mașină de servici, dar pe care trebuie totuși să-i plătesc măcar benzina. Am o grădiniță de plătit, am o întreținere de plătit, unde stau un complex rezidențial și grădinile sunt mari, din păcate. Deci eu am nevoie de vreo 30 de milioane, minim, fără mâncare, doar pentru facturi. Mâncare la mine mă mai scot, pentru că eu lucrez pentru restaurante și atunci o mare parte, practic ele se adaugă la salariul meu, dacă vrei. Adică plus față de banii pe care îi primesc, eu pot să merg să, familia mea, să mâncăm în oricare din restaurante fără să plătesc. Și atunci normal că e un cost în minus. Dar un 30 de milioane, 35 de milioane, mie îmi trebuie numai pentru facturi. Când pleci într-o vacanță, trei lucruri care nu-ți lipsesc din bagaj. Nu pot să dorm fără cămașă de noapte sau fără pijama, deci alea nu le uit niciodată. Lenjeria intimă, evident, care este foarte importantă. Și perioada de dinți. În rest, mai putem să ne descurcăm. Dar astea, eu trebuie să... și o carte. Încărcătorul de la telefon. Și am o chestie, uite, spun o chestie în premieră. Noi avem un cățel, bulldog francez, sfore, îngrozitor. Și de ani de zile, eu nu mai pot să dorm fără dopuri în urechi. Și atunci, dacă plec de acasă fără dopurile de urechi, am unele din ceară moi, așa, foarte mișto, franțuzești, care nu se găseau în România până acum vreo 2 ani și trebuia să pun lumea să-mi aducă, în fine. În general îmi pun doar una, că încerc să dorm pe o parte, așa, dar dacă plec de acasă și ajung undeva și dau seama că nu le am la mine, mă apucă o panică îngrozitoare, pentru că acum și dacă nu e el, tot nu pot să dorm fără. Da. Care sunt trei mâncăruri din bucătăria românească care ar trebui să dispară? Că sunt trei mâncăruri care mi-ți plac. Unii mi-au spus că nu le place ciorba de burtă. Ciorba de burtă. Nu mănânc ciorbă de burtă nici dacă îmi dai bani. Deci nu, pentru că poate să dispară pentru totdeauna și definitiv, pentru că nu mănânc orice ciorbă de burtă.